Christmas is all about. Isn't there anyone who knows what Christmas is all about? I can tell you what Christmas is all about. Chestnuts roasting. Jack Frost nipping at your nose. So I'm offering a simple phrase. Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas. Bună, sunt Sunny, bine veniți sau revenit la mine pe canal. Azi am pregătit pentru voi un clip culinar atât de ușor, pentru că tot este decembrie, este perioada în care vrem să ne petrecem cât mai mult timpul cu familia sau să ne petrecem timpul în fața televizorului la un film de Crăciun. Și ce merge mai bine cu un film de Crăciun decât o cană cu ciocolată caldă? Și ce e mai bun decât ciocolată caldă? Ciocolată caldă instagramabilă și care îți oferă așa o experiență de neuitat. Azi vă învăț să faceți bombe de ciocolată caldă. Nu știu dacă le-ați văzut pe TikTok, nu știu dacă le-ați văzut pe YouTube. Mie mi-a apărut rețeta pe YouTube și mi s-a părut atât de simplă, încât am zis că și un dezastru cu diplomă în bucătărie așa ca mine, dacă vă întrebați de unde am diploma, ei, puteți să vă uitați la vlogul acesta și o să vă dați seama, aici, sus aici, vă uitați, și vă dați seama de unde este diploma mea. Dar nu despre eșecul e vorba, ci despre reușite, despre ciocolată caldă, bombe, despre bombe de ciocolată caldă. Pentru rețeta asta nu ai nevoie de foarte multe lucruri, ai nevoie de ciocolată. Videoclipul pe care l-am văzut, eu zicea că să iei ciocolată de menaj pentru că lucrez mai ușor cu ea, dar am lucrat și cu ciocolată simplă, normală, și cu ciocolată de menaj și a mers perfect, parcă cea simplă, normală, parcă cea normală a mers un pic mai bine. Ai nevoie neapărat de bezele, ca în momentul în care pui lapte să explodeze bezelele, de pudră de cacao sau de ciocolată instant, și ce mai vrei tu altceva, dacă mai vrei, nu știu, candy canes sau bomboane menturate, pur și simplu neapărat candy canes, arată mai drăguț cu candy canes, dar tu poți să folosești ceva. Așa că haide să vă arăt cum am făcut aceste minunate bombe de ciocolată. Am început prin a topi ciocolata. Aveam un pic emoții pentru că eu mereu ard ciocolata, dar de data asta totul a fost bine și nu am avut astfel de incidente. Apoi următorul pas este să puneți ciocolata în formele de silicon. Nu am reușit să găsesc sfere, așa că am folosit erau niște forme de silicon sub formă de gogoașe, eu le-am întors un pic să arate așa ca un globuleț. N-am ieșit ele perfecte, dar nu asta contează. Vă sfătuiesc dacă reușiți să găsiți sfere, să le luați pe acelea, pentru că o să funcționeze mult mai bine. Vedeți că pun ciocolata în forme și este foarte important să puneți pe margini, pentru că altfel o să se rupă marginile. Cel mai bine este să puneți ciocolata la congelator 5 minute, iar după 5 minute să mai adăugați un strat de ciocolată pe margini. Băgați ciocolată la congelator până se întărește, iar când se întărește, pregătiți-vă ingredientele, pentru că acum începe magia. După ce ați scos ciocolată din formă, păi să înceapă distracția, pentru că pentru mine a început distracția, una de neuitat. După cum bine vedeți, formele pe care le-am ales au fost total greșite. Dar nu m-am descurajat, am zis că o să continue și așa. Am zis că nu o să aibă o formă de bombă, nu o să fie o sferă, dar o să lucrez cu ea. Nici o problemă. Până când, dintr-o dată, ciocolata mea a început să se topească! Ce credeți că am reușit? N-am reușit. N-am reușit. A fost un dezastru total. N-am reușit. Așa că asta este un story time, cum am dat fail pe 5. Că
Așa ceva nu am văzut. Și am început să mi se topească instant ciocolata, deși nu este atât de cald în Hong Kong că se zici că se topește ciocolata doar stând în cameră. Am încercat totul să o salvez, am încercat să pun câteva bezele și am încercat să o topesc. Unde să se topești? O să o topești în tigaie. Hei, ce credeți? Am lăsat focul aprins pentru prea mult timp și am ars ciocolata. Dar nu m-am oprit, am continuat. Singura ciocolată care a funcționat a fost cea albă, așa că am luat cele două bucăți de ciocolată albă, am pus câteva bucățele de candy cane sau marshmallows, nici nu mă țin minte că deja mă panicasem, și le-am pus acolo împreună, cum se zice, am apăsat acolo ca să stea. Eram cât pe ce să arunc partea aia, dar am zis, îmi place prea mult ciocolata asta, așa că o păstrez, o mănânc eu mai târziu. Bine am făcut că nu am aruncat-o, pentru că nu mai aveam cu ce să vă păcălesc. Am pus ciocolata aia la frigider, celei cu lapte n-am avut ce să-i fac, așa că am renunțat și am zis, nicio problemă, eu oricum aveam un plan să-l arăt și o variantă mult mai ușoară și mai puțin costisitoare ale acestei rețete. Ouă de ciocolată, să nu luați ouă Kinder pentru că sunt scumpe ouăle Kinder și sunt prea bune ca să fie folosite pentru ciocolată caldă. Luați ouă din alea cu un leu sau mai puțin, cum găsim noi puțin, dacă ar fi și mai bine. Și să nu încercați așa cum am făcut eu, să le dați pe jumătate cu mâinile, că o să se fărămițeze. Luați un cuțit ascuțit și tăiați cu grijă. Vă imaginați că sunteți un chirurg. Și dacă aveți noroc așa ca mine, câteva din ouăle voastre de ciocolată sunt deja sparte. Și din 5 ouă de ciocolată puteți să folosiți doar unul. Dar dacă sunteți așa ca mine și nu vă dați bătuți, păi pregătiți ouăl și puneți voi ciocolată caldă, puneți voi bezele și puneți câteva bucățele de ciocolată cu scorțișoară. Puneți în ambele jumătăți de ou și vă dați seama că, eu trebuie să pun partea asta de ciocolată, trebuie să o pun în tigaie să se topească, să pot uni din nou cele două părți ale oului. Ei, și atunci ce faceți? Păi turnați tot conținutul într-o farfurie și mergeți repede și puneți și ardeți din nou ciocolata în tigaie, pentru că n-ați învățat prima dată, de ce? Apoi, repede luați și cealaltă bucată și faceți fix același lucru și puneți ce apucați. Iar apoi vedeți că nu se lipește așa cum ar trebui. Ba mai mult, începe să se fărămițeze. Vă apucă panica, dar vă aduceți aminte că aveți niște ciocolată rămasă de la primul fail. Luați voi ciocolata aia și încercați să lipiți marginile. Nu funcționează. Vă dați bătut și ziceți că renunțați. Sau vă calmați un pic, faceți curățenie în bucătărie și apoi ziceți, știți ce? Eu nu renunț. I'll fake it till I make it. Și ce mi-a venit mie în gând? Am zis, arată urât, dar o să încerc să decorez și să fac ceva un pic așa care să arate bine. Și așa am făcut, am început să decorez eșecurile cu ciocolată rămasă, am lipit bezele, am lipit candy canes și rezultatul final a fost chiar drăguț. Nu s-a topit ea cea cu bezele, dar cealaltă s-a topit și ați văzut că au început așa să explodeze, să iasă bezelele și să fie așa foarte plăcut ochiului. Concluzia este că nu încercați asta decât dacă vă pricepeți și vreți să cheltuiți o grămadă de bani pe ingrediente, pe ustensile, nu în ultimul rând, o grămadă de timp și de nervi. Urmăriți-mă pentru mai multe rețete. O să vă las linkul rețetei de unde m-am inspirat. Poate voi reușiți, dar sincer, am dat atât de mulți bani pe ciocolată, pe prostiile pe care le-am luat pentru ea, ca la final să aibă un gust mediocru, cel puțin cea cu ciocolată
cu lapte are gust teribil. Asta cu ciocolata albă chiar am terminat-o, pentru că a fost foarte bună ciocolata albă și ciocolata albă și mentă au un gust foarte bun împreună, așa că da. Să nu faceți prostie asta. Dar dacă totuși o faceți și vă reușește sau nu, să-mi trimiteți pozele pe Instagram, pentru că vreau să râd sau să vă invidiez un pic. Dragilor, acesta a fost vlogmasul de azi. Nu cel pe care l-am plănuit, dar sper că v-ați distrat pe seama mea. Și să mă simt și un pic bine, aș vrea ca în secțiunea de comentarii să-mi lăsați un fail culinar de-al vostru. V-am pupicit. Lăsați-mi like și nu uitați să activați clopoțelul. Trebuie să activați cele 3 lucruri, cele 3 chestii la clopoțel dacă vreți să fiți notificați. Rămâneți pe aproape, pentru că ne vedem și mâine. Sper eu, fără fail.